și bine ați revenit la un nou video pe acest canal. Azi o să vă zic cam de ce n-am postat în ultimele 2 luni și o să postez. De acum, să știți, postez de 3 ori pe săptămână sau de 2 ori pe săptămână, deci fiți atenți. Azi, nu voi, doar vă voi zice, azi îmi voi și schimba numele de la canal. M-am tot gândit și am tot vrut, dar se pare că azi am avut curaj, am vrut, nu știu, să-mi schimb numele de la canal. Nu va mai fi Ana's Vlog. Acum va fi, acesta este noul meu nume și nu știu, ca să mă găsiți când mă căutați și da, să mă găsiți, nu știu, să fie și ceva unic, să știți și voi care este numele meu de fapt. Deci, da, acum o să, nu știu dacă când voi vedeți acest video numele va fi schimbat sau nu, dar acesta este noul meu video, noul meu nume și acesta este vechiul meu nume. Sper să vă placă și acum haideți să vă povestesc de ce n-am postat în ultimele 2 luni sau o lună jumate, nu mai știu. Pentru că ne-am mutat și nu am prea mai avut timp, într-un fel, și nici nu prea am umblat pe telefon, am mai stat pe telefon, așa că acum revin și o să vă arăt și puțin camera mea. Camera mea, adică cred că știți camera mea, aceasta. Așa, era cu un perete colorat. Acum asta este camera mea și este foarte dezordonată pentru că eu încă nu mi-am aranjat toate lucrurile. O să vă arăt puțin cum dulapul este gol și o să vedeți. Ok, uitați-vă puțin. Este absolut gol. Doar aici avem lucruri, aici e patul meu care e dezordonat și uitați, pisica mea. Pat cu perne și lucruri nearanjate bine, cutii, alea nu sunt dinile mele și dulapul meu. Deci, da. De-aia vedeți altfel. De-aia mă vedeți altundeva acum. Și, da, sper să vă placă mai mult numele meu și nu uitați să vă abonați pentru că vreau cât mai repede să facem 200 de abonați. Și, da. Apropo, vreau să fac și un Q&A. Da, să vă răspund la întrebări, așa că voi face un video, adică voi face un video special în care să-mi scrieți în comentariile lui, deci e apropiat și linkul este, cum să fie linkul în descriere, cred că nu l-am făcut încă. În fine, o să-l găsiți pe canalul meu, exact următorul. Chiar încerc să pun linkul. Da, o să pun linkul în descriere. Deci linkul este în descriere la acel video. Așa că întrebați-mă în comentarii și eu o să vă răspund în alt video. Voi pune linkul în descriere la cel care, nu în descrierea asta, în descrierea videoului în care îmi scrieți linkul unde răspund. Apropo, Ana Oșorhan, cum mi-am schimbat eu numele așa, acum mă chemă și pe Instagram, deci puteți să intrați și să vedeți pozele mele, să-mi dați follow. Ne vedem data viitoare, vă rog eu și un like și un subscribe, pa!